Bun, salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de canalul acesta. Iar mă face cameramanul să râd. Ok, de data aceasta vom face încă o parodie din viața noastră. O zi obișnuită din viața noastră, ok? Rămâne decât să-l chemăm pe Cezar și să înceapă episodul. Enjoy! Ia să văd ce face asta. Vii afară? Cine-i mare Barosan, da Barosan de Barosan, da Barosan un number one, are bani în buzunar, are banda, are pași, are femei, am și banda să moară dușmanii mei. Cine-i mare Barosan, da Barosan de Barosan, da... Bă, auzi? Da. Unde vrea să mergem? Și de când ai mers la biserică? De vreo 4 ani. Eu de vreo 2. Ultima oară am mers odată după Crăciun. Auzi? Băi, mi-a venit o idee asta un pic. Ce? Vrei să mergem la biserică? Bine, hai. Ha! Doamne ajută! Să ne dai sănătate! Doamne! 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 Ajută-ne, copii! Nu-i căruța ca Merțeanu, dar cu ea am câștig bani. E despre are țigan. Nu face țigănia cât face căruța mea, cât face căruța mea. Și cam asta a fost și cu episodul de azi. Noi am fost Elia 66, eu am fost Tibi. Eu am fost Cezar. Până data viitoare! Dacă dați un like, primiți o bere.